după două etape pare foarte echilibrat play-off-ul, nicio echipă nu pare câștigătoare de la început. Da, în play-off e mult mai greu, pentru că sunt echipe de nivel apropiat, orice meci oricine poate câștiga sau pierde, așa că e foarte echilibrat, se joacă, eu zic că se joacă până la final. Cum se par cei de la Ucluj în acest moment? Da, eu spun în continuare că sunt o echipă cu un lot foarte valoros. Au făcut transferuri în iarnă. O echipă care pentru mine era favorita la promovare și rămâne în continuare, pentru că au jucători, am spus, un lot valoros, dar au început puțin mai greu, cu două egaluri, și își vor dori să câștige meciul, că nu e foarte important pentru ei, la fel cum este și pentru noi. Va fi un meci greu pentru noi, dar în același timp și noi mergem să ne vindem scumpielea. Suporterii s-au mobilizat și pentru această deplasare. Va fi o atmosferă foarte frumoasă, mă gândesc, pe acel stadion frumos din Cluj, un spectacol. Da, galeria a fost de fiecare dată alături de noi și în deplasări foarte lungi, cum a fost la Timișoara, adică nu e o surpriză pentru mine, mai ales că jucăm la un Cluj cu o echipă de tradiție, vor să fie alături de noi, iar noi sperăm să nu-i dezamăgim, pentru că e o deplasare lungă și pentru ei și ar fi păcat să nu fie bucuroși după meci. Cum ai reușit să te impui la Steaua, tu venind de la o echipă din Liga 3-a? Da, m-am impus destul de repede datorită și colegilor, pentru că au fost alături, suntem un grup unit și mi-a fost mult mai ușor să mă integrez. Cum s-a părut atmosfera la meciul cu Petrolul, bucuria de la final alături de fani? Cum e să trăiești ca fotbalist aceste momente? Da, a fost o atmosferă frumoasă. Le mulțumim suporterilor că sunt alături de noi și îi așteptăm un număr cât mai mare. Da, cu siguranță vor fi și în această deplasare de la Cluj. Da, îi așteptăm și ne bucurăm că sunt alături de noi. Dacă ai un model de mijlocaș pe care îl urmărești? Da, Toni Kroos. Câți kilometri alergi pe meci? Am avut GPS la anumite meciuri și cam 13 kilometri pe meci. Ești în parametri mijlocașilor și din Liga 1? Cred că sunt și peste. Da? Da, la 13 kilometri. Eu așa știu acum. Cine știe mai mult să zic. Da. Spune-mi ce alegi între un gol și sau o pasă de gol pentru tine, ce e mai important? Pentru mine nu e important cine marchează, important e să câștige echipa și să luăm cele 3 puncte. Ce ți-ai propus așa în viitor pentru tine la Steaua, ce ți-ai propus ca obiectiv? Să ajungem acolo unde este locul Stelei în prima ligă și să fac treaba cât mai bine aici și mă vedea ce o să fie. Mersi! Multă baftă! Mersi și eu! Pa!